Poate să urce, mă! Îți zic eu că urcă sigur, dacă urcă ATV-ul. Lasă-o, poate o răstoarnă să filmăm măcar! Acum nu mai urcă! Da, bă, da, o foarte chiar. Fia că acum o răstoarnă, ia stai să vezi! Bă, vezi că e piatră jos, vezi că e piatră jos! E piatră jos! Uite cum s-a ridicat de poată! Uite cum s-a ridicat de poată, ai văzut? Dați-te de acolo! Dați-vă de acolo! Nu, nu! Băi! Băi! Ia, ăla-i! Adu vrea oile să intră. Hai! Nu mai are motor de mă, tras. Hai. Sau fraier. Mă aud dacă mă urcă, frate. Să-mi bag pula. Cam bere. Dă-i mă până o ia! Dacă nu mai dă la automate. Să-mi bag pula cum a urcat, ești Nu prost. mai vrea să dea la automatul. Ia trebuie până la cu oile, pe unde vă luăm spre casă. Mai dă la automatul. Ia, filmează tu. Mai dă-o pe mă. Pula mea, trage capota. Hai mă, trage capota. Bă, dacă mă urca pe aici, să mă pula. Ia ber. Câtă prostă să-mi dă pula. Bă, dacă mă urca, bă, nu trebuie să urci, să mă... Dar urcă, trebuie să dăm cu spatele și el a luat-o în viteză prima oară. Nu mai intra pe mână la rost. Am mea și tu filmul. Mă, urca, bă, pe aici, nu zicea că nu urcă niciodată. Dacă nu eram des, nu urca. A luat-o, mă, ăsta talent, a luat-o într-o parte, ai văzut-o ea? Da, păi așa e, a luat-o bine. Așa vezi și în filme când ia stânga-dreapta ca să poată. Da, era pe răsturne aici când ai luat-o la Mamă, stai că De aici nu scoate o mică. Aveți numărul? deocamdată e trist, nu? Păi de ce nu trebuie să o pornești, că altfel nu scoți de aici. E, ba da, o iei drept înainte, mă, pe aici, uite. O luăm pe aici, mă. O luăm pe aici, înainte, mă. Păi cum să mă drept înainte dacă nu pornește? Păi da, dar stai să o pornim, mă. Ia uite, bă, a sărit releul. M-a sărit vreodată ăla de acolo. A sărit releu. Dar bornă, mă, s-a mișcat bateria. Da, mă, da, a sărit bateria și am prins releul ăla. Ia de-i la automat acum. De la bornă s-a mișcat Ia de-i mă la automat acum. acum. Firul un releu. De-i la automat, mă. Du-te, mă, de la Stai, mă, automat. că nu pot. Trebuie ăla pe dreapta asta. Eu te intră pe geam. De ce mă urcă, băule? Dați-mă un foc care aveți. Să-i dăm foc. Mă, nu ți-i dăm foc. Hai că o ia acum. Hai. Nu, dă, mă. Nu pune pe direct. Pune pe direct. S-a smuls firul, cred că. Ce, mă? I s-a smuls firul de la electromotor, cred că. Uite, mă, firul ăsta roșu ciclul, mă. El mai are, mă? E bine, da. Ăsta ciclul, mă. Dar releu. Ia uite, ăsta ciclul. Ia, mă. Eu apa cum clopotești. Ia vezi, mă. Ia de acum. Clopotește apa, ha? Clopotește? Vezi, poate invitează, mi-a tot mărăcini în curs. Vezi, clopote apa, ha? Nu, merg. Ia vezi. Ia de acum. Stai. N-a venit și firul, Ce, mă? Ia de, mă. Ia de. Stai că... De, mă. Ăsta cuplează, mă, relaul. Electromotorul. Aduc cheile. Ce, mă? Aduc cheile să dăm electromotorul jos. Hai să batem în el. Se merge?
Bă, trebuie ciucând. Luăm o piatră. Ce? Îi dai din rău direct?